La Constanța s-au desfășurat astăzi lucrările adunării eparhiale a Arhiepiscopiei Tomisului. Ședința a început cu slujba de Tedeum oficiată la Catedrala Arhiepiscopală de Înalt Preasfințitul Părinte Teodosie, ierarhul locului. În cadrul ședinței au fost prezentate activitatea eparhiei în toate sectoarele pe anul 2012, dar și proiectele pentru anul în curs. Suntem bucuroși să ne reîntâlnim la începutul anului 2013 pentru a evalua activitatea pastorală, gospodărească, misionară, culturală a Arhiepiscopiei Tomisului. Orice instituție, într-un an de zile, are programat o anumită activitate. Și eparhia noastră a pregătit o activitate înainte de a începe anul trecut și a desfășurat-o în cursul anului 2012. Această activitate a fost pusă în slujba lui Dumnezeu spre slava numelui Său și într-o cinstirea și slujirea semenilor noștri. Această activitate privește parohiile constituite în protoierii, mănăstirile și schiturile din cadrul Arhiepiscopiei Tomisului. În finalul lucrărilor au fost supuse spre aprobare adunării eparhiale rapoartele de activitate, precum și execuțiile bugetare.